Evenimentul s-a produs pe drumul județean 251 în apropierea comunei Schela. Aici, un autoturism care s-a angajat într-o depășire neregulamentară a intrat în coliziune cu o Dacie care se îndrepta spre Galați. Nu poți nimic. Nu am chefit nicio declarație, nimic. Când am ajuns, era lovit că ăsta a intrat în contrasens de sus, din deal de acolo. Contrasens, pe linia continuă, da. Și n-a avut viteză mare și asta urca regulamentar Dacia. Da, cu Dacia regulamentar. Și a intrat în el în plin, l-a luat de acolo, de sub salvare, de acolo l-a luat de acolo și a venit cu el târâș, l-a aruncat aici. A luat-o, a intrat în depășire, n-a avut, nu s-a asigurat în depășire și l-a făcut varză. În urma impactului, toți pasagerii autoturismului Dacia, un bărbat și 4 femei, au fost grav răniți. Victimele au fost preluate de echipaj ale serviciului de ambulanță și SMURD și transportate la spitalul de urgență Sfântul Apostol Andrei. Când am ajuns la fața locului, colegii noștri care se aflau la o distanță mai mică de la serviciul de ambulanță ajunseseră și deja evaluau victimele și am ajutat la transferarea primei victime, una dintre cele mai grave, singurul bărbat, și restul au fost 4 femei, în ambulanța de terapie intensivă de la serviciul de ambulanță. Sunt doi pacienți care sunt policontuzionați și un pacient politraumatizat, în rest au traumatism, monotraumatisme izolate, care în momentul acesta nu pun viața în pericol și toți pacienții sunt stabilizați și în curs de investigații suplimentare. La fața locului au ajuns și echipaje ale poliției rutiere pentru efectuarea măsurătorilor. Pe drumul județean 251, în afara localității Schela, autoturismul Audi s-a angajat în depășire neregulamentară, încălcând marcajul longitudinal simplu continuu de pe axul străzii și a intrat în coleziune cu autoturismul Dacia, care circula regulamentar din sens opus. Polițiștii rutieri continuă cercetările pentru stabilirea cu exactitate a cauzelor care au dus la producerea accidentului.